Care motivul a fost ridicat ținerea asta calculului bancar acolo de scris? Eu știu. Al lui domnul. Nu, chiar așa, dumneavoastră, da? Mă gândesc, nu este despre așa ceva. Ținerea asta de calculul bancar Visa Electron, de 2011. Am dat-o proiectului salarial al procuratorului general. E valabil până în 2014. Ce cadru a fost anulat de la trecut de la banca la altă, de la banca Agrobank, la banca de economie și eu, că ăla se problemă, dar eu am înțeles că au fost anulate toate, de către contabilitate și făcute la altă, de la trecut cu la altă bancă, conturile au fost schimbate la altă parte, la banca contabilitate de... deja nu are dreptul, instituția financiară, asta e produsul, instituția financiară. Eu am considerat că le-am termen, dar a expirat și termenul, se pare. Adică din greșeală. Dar de la care bancă ați trecut, la care? De la Agrobank am trecut la Banca de Economie. Și ne vin la Banca de Economie? Păi nu decidem. Dar ce perioadă s-a făcut transferul? Când, la ce dată s-a făcut transferul? De la Banca la altă? Nu pot să vă spun că a făcut și cum vă spune. Da, dar s-a transferat la Banca la altă. Asta mai nu eu, toată procuratura a trecut conturile da. La bancă la altă. Sunt mai niște informații că există pe 2012 informația care arată că nu peste 2012, posibil ca soției care a primit pentru copil, grijirea copilului și eu n-am știut de suma asta. Eu am explicat care au fost motivul, de ce n-am știut eu despre suma asta.